Și cu... O iogurtuia. Deci, papaya! Acum cu Alicia. Bravo. Ai. Azi nu pot cu Alicia. Horea, cloșca. Oia, da, Nikita. Aici nu mopa. Eta duca copope. Nu. Și s-au dus la farma. Alifie, nu. Nu, Alifie n-au. Bravo! Care o mai știi tu? Să vedem. Vine primăvara, spune. Vine. Se. Floricele. Bravo. Care mai spui acum? Bate vântul frunzele. Hai. Fă și așa cum trebuie. Nu, se învârtesc rândunica. Așa. Iar eu. Mama. Bunica. Tata. Larindia. Iar eu. Spune. Iar eu bat din palme așa. Moșu. Eu adun surcelele. Nu, o fetiță. Iar eu încă mă. Bravo! Și cum e? Eu sunt vână mare. Nu, mare vână. Toată. Cu pușca. Bravo! Și acum spune și îngerașul. Hai, îngerașul. Ce? Nu, ce mi te-a dat? Totdeauna. Și mă învață să... Eu sunt. Nu, eu sunt mic. Tu fă-mă. Eu sunt slab. Tu fă-mă. Tare. Totdeauna mă păzește. Amin. În numele Tatălui, cum zici? A Fiului. Nu așa, numele Tatălui. A Fiului. A Sfântului Duh. Amin. Bravo. Ce mai și să spui acum? Un elefant se legă pe o de și fiindcă se legăna a mai chemat a fiindcă ea nu se rupea, da. Încă o dată. 2 ele. Nu aia, nu face aia. Nu zic 2, nu face asta.